Vă salut, dragii mei, ce faceți? De câteva zile sunt plecat în vacanță cu familia și de fiecare dată când plec de acasă, probabil și voi de asemenea, simt nevoia să mă simt ca acasă. Ca să mă simt ca acasă, cu siguranță mi-aduc cu mine câteva elemente de care n-ar trebui să mă despart pentru a mă simți ca și acasă. Unul dintre ele este dispozitivul de apă Kangen, pe care îl leg cu foarte mare ușurință la rețeaua de apă rece. Aici, în resortul unde suntem cazați, avem și o chicinetă în camera noastră și l-am montat cu foarte mare ușurință, așa cum vedeți. Aici am un Junior 2, nu este dispozitivul cu care sunt obișnuit în a merge în vacanță, dar m-am adaptat. A trebuit să-l las unui prieten, Dragoș, dispozitivul meu de care nu mă despart de obicei. Și de asemenea am luat cu mine și dușul cu apă termală. Dușul cu apă termală pe care în mod normal nu găsim în altă parte decât în baie. Haideți să vedem cum este dușul cu apă termală montat. Se observă, da? Cu foarte mare ușurință se montează și dușul cu apă termală. Și am cu mine elementele de care am nevoie ca să mă simt ca acasă. Același lucru ar trebui să faci și tu atunci când pleci în vacanță, să aduci elementele necesare alături de tine și de familia ta pentru a te simți ca acasă și pentru a te menține în formă în fiecare zi, ca și atunci când ești acasă. Facem mișcare în continuare, ne simțim bine, ne hidratăm corect și înainte să facem mișcare și după, și înainte de masă și după masă la 3-4 ore. Nu uităm de fructe și legume în fiecare zi spălate corect, pentru că avem cu ce să le spălăm, din fericire, astfel încât mă simt bine în fiecare zi. Mă trezesc de dimineață, sunt în formă, seara mă culc și mă odihnesc foarte bine. Toate aceste elemente sunt de nedespărțit pentru o stare de bine de care am nevoie în fiecare zi. Așa că tu, cel care ai un astfel de dispozitiv, că este unul asemănător cu acesta sau puțin mai performant, 7 sau 8 plăci din titan placate în platină medicală, ia-l cu tine peste tot, folosește-l la maxim și ai să vezi că o să te simți bine în fiecare zi. Nu e nevoie să cumperi apă pe care nu poți să o controlezi. Aici am apa pe care o controlez eu cu ajutorul acestui dispozitiv. Este o apă sănătoasă, de asemenea, pentru că este îmbogățită cu cele trei proprietăți: antioxidanți, alcalinitate și microstructură. Nu trebuie să mă preocup de acest element foarte important, apa, cel mai important nutrient pe care ar putea să-l folosim. Așa că îți urez succes, ia-l cu tine, folosește-l la maxim și o să te simți ca acasă oriunde te vei duce.